Provocare pentru mine a fost decesul tatălui meu, care nu s-a petrecut de COVID, a durat, adică mă așteptam, știam că o să vină și mă pregăteam pentru momentul ăsta. S-a întâmplat să fie în pandemie și m-a prins oarecum nepregătit din cauza pandemiei acest moment. Cum spuneam, m-am pregătit din timp pentru moartea tatălui meu și când a sosit, a fost foarte ciudat, pentru că brusc am simțit ușurare. M-am simțit vinovat și mi-a fost rușine de cât de ușurat m-am simțit de faptul că tatăl meu a murit. Și am simțit nevoia să marchez într-un fel această trecere. Și moartea cuiva, într-un fel, inevitabil te duce cu gândul la modul în care a trăit omul ăla, ce viață a avut. Și am descoperit în materialele care le avem despre viața lui, în amintirile pe care le avem, în toate pozele acelea salvate în toate telefoanele care s-au schimbat și cartele și care nu mai există. Și îmi dați seama câte lucruri se pierd chiar și în această epocă a canalelor media. Pierdem foarte multe părți din viața noastră, înregistrăm foarte puțin și păstrăm tot mai puțin din ele. Și atunci am simțit nevoia să sumarizez toate aceste amintiri și poze și video și înregistrări cu tatăl meu, văzând că sunt foarte puține și că nu există și că tinerețea lui aproape că nu există, pozele acelea alb-negru, care cei de vârsta noastră, de exemplu, nu le experimentează. Nu poți să-ți pierzi copilăria sau să-ți pierzi amintiri și poze și videouri. Acum toată viața noastră ne este documentată în cele mai detaliate forme. Dar da, și am vrut să fac acest filmuleț fotografic cu poze, cu video, cu astea. Am vrut să fac un timeline al vieții lui pe care să ne-l păstrăm ca în familie, să-l păstrăm, să-i păstrăm amintirea vie. Pentru că a fost un om plin de viață, nu a fost un om care, a murit, este încă un nume și încă o poză pe un monument funerar. Și am început să strâng pe unde am putut poze vechi, prin pod, scanări și astea și mi-am dat seama că lipsesc părți. Și am zis, hai să punem o muzică, ceva ce i-a plăcut și lui, de exemplu, îi plăcea foarte mult Santana, îi plăcea Carlos Santana. Dar nu se potriveau. Nu se potriveau cu melodiile astea, cu viața lui. Și atunci m-am gândit să compun eu o coloană sonoră pentru un astfel de filmuleț. Ceva scurt, nu știu, vreo 10 minute, 20. Și am apucat să lucrez la o chestie, în principal pe orgă, pentru că e mult mai simplu să stai noaptea cu căștile, nu deranjezi pe nimeni, nu se aude. Da. Și poți să stai să studiezi în pace. Și acest proces a durat cam toată pandemia, în jur de un an de zile, deja mai mult de un an de zile. Acest proces de căutare că de fapt este și o căutare interioară. Ai timpul ăsta în pandemie în care toți suntem izolați într-un fel. Pandemia asta doar scoate în evidență această izolare a noastră internă pe care de foarte, foarte multe ori o ignorăm într-un fel sau altul. Și cred că uneori, înainte să facem ceva, un proiect, înainte să lucrăm ceva, cred că e nevoie de această izolare personală în care te duci singur într-o cameră și îți pui gândurile în ordine și te apuci să le iei pe fiecare și să le exploatezi, să le studiezi, să le dezvolți. Oarecum ca zeul hindus Indra, care după ce s-a luptat cu demonul Vârta, ceva genul ăsta,
a pierdut prima bătălie și s-a dus undeva la capătul pământului și s-a pitit într-un lotus. Și a stat 1 an de zile pitit într-un lotus. După aceea a ieșit din lotus și s-a luptat din nou cu demonul și a reușit să elibereze toate apele pământului.